Grow Garden pe canal, partea a doua, continua seria de Grow Garden. Dar dacă ești Grow Garden, mai încercăm o dată, bineînțeles. Nu mai încercăm. Lasă-mă. Bă. Dacă n-ați văzut primul videoclip, eu v-aș zice să-l vedeți. Asta e partea a doua. Deci nu mai stăm pe discuții cu Legend tot. Bă, eu m-am mai jucat acum câteva minute. Bă, stați un pic să vă arăt o chestie. What is this? Adică what is this? Bă, măcar un green apple de 1 kilogram. Uită-te cât e. Uite cât e. E mai mare decât skin-ul meu. Bă. Bă, fiți atenți, ne ducem și trolăm. Ne ducem și trolăm. Ia, avem unul așa mai mic. Haideți că căutăm la 0 și trolăm. Trolăm. Haideți să căutăm. Acum Grow Garden. The Grow Garden. Seriously? Nu știu dacă voi vedeți, dar... A, n-ați prins-o. Era 9% din 2500. Stare morcov. Stare morcov. Să ne uităm. Mă trolăm! Fiți atenți că-l trolez! Fiți atenți! Bă, sunt mai aici! O plecat omul meu! Bă, omul meu, o plecat! Nu mai stau de discuții! Hai bă că nu mai trolăm. Hai că nu mai trolăm. Hai că nu mai trolăm. Mai trolăm, nu mai trolăm. Mereu la... Sigur. Bro. Mai dă la armata de morcov. Dacă nu știți, nu mai stați la primul episod, am făcut o armată de morcov. Hai să vedem acum ați-o băgat. Scroll, mic, carton. Du-te aici. Bă, mai bag la tot morcov. Oare cât costă armata asta de morcov? Oare cât costă armata asta? Am 2 găluni. Tot armata. Bă, eu cam am aici multe fructe. Multe fructe. Au fructe sale. Bă, capciune, fructe sau legume?
Acum nu spun la mișto căpșunile fructe sau legume. Bă. Îs legume. Se vinde. Ba. 11.000. Nu mai vreau. Nu mai vreau. Bă. De fapt îi place. Bă, vrei să întrebăm oamenii dacă vor să apară pe YouTube? Să dăm și noi like, hai să dăm like. De drept. Ia unde-i bă ăsta? Unde-i? Să-mi Bă, unde-i mă ăsta? Hai cu eu. Bă, ia stai. Caută. Bă, 50 de minute? Cum adică, bă? Cum adică 50 de minute? 50 de minute și 44 de secunde. Bă! Care vorbim de asta? Asta era. Bă, credeam că Renci ăsta... Eu credeam că Renci ăsta mi banană. Metu armata de morcov, 24 de morcov buni. Pentru mine buni. Cardul. Unde mi-s morcovi? Unde mi-s morcovi? Morcovii mei. Ce mi-ai aici morcovi? Câtă morcovi? Bă, într-un curând să ajung armata asta de morcovi a mea să depășească limitele. Ale drogate. Bro! Cât e ăla? Ai de capul meu! Ai de capul meu! Ai de capul meu!
Ai de capul meu. Ai de capul meu. Ai de capul meu. Hazan, Hazan. Acum zici că conducem bomba nucleară la reactor. Să le voi. Șoarece. Șoarecnic. N-am mă șoarecnic. Na. Mai furi tu? Mai furi? Mai furi? Șoarecnic. Te rog, Doamne, să fie gigantic. Te rog, Doamne, să fie gigantic. Te rog, Doamne, să fie gigantic. Mă duc în Arabia Saudită. Scuze, Doamne, că am zis asta, dar... Seriously? Bă! Bă! E gigantic! E gigantică! E gigantică armata mea de morcovi! E limba mea. Am eu o limbă, nu știu dacă voi știți, se numește șobolănească. Haideți! Atac! Atacați! Atacați! Abateți morcovii!